Perfect Landing este o platformă ușor de utilizat, incredibil de simplă, care vă ajută să vă generați propriul site web responsiv în mai multe limbi, fără niciun ajutor din partea unui designer profesionist. Setați-vă meniurile, selectați câteva fotografii și creați-vă propriile pagini web, folosind un editor HTML simplu, un editor similar cu Microsoft Word. Pentru o experiență de utilizator mai bună, aveți o versiune desktop și o versiune pentru telefoane mobile a paginilor web. Platforma acceptă mai multe limbi, având dicționare încorporate, pe care le puteți selecta. Noul site web va fi găzduit de noi, dar poate fi accesat folosind numele dumneavoastră de domeniu sau alt link. Să presupunem că aveți pagina web a companiei, dar ați dori să aveți, pentru fiecare campanie de marketing, o pagină web dedicată, unde să puteți capta clienții potențiali ai campaniei. În acest caz, folosind Perfect Campaigns, puteți construi în cel mai scurt timp o pagină web pe care o puteți conecta cu pagina web a companiei. Un site web Perfect Landing are următoarea structură: antetul, care conține logo, e-mail antet, telefon antet, buton magazin, buton helpdesk, contactați-n. Meniul principal, cu opțiunile implicite, acasă, despre noi, servicii, produse, blog și, dacă este cazul, limbă. Puteți schimba numele fiecărei opțiuni implicite de meniu în dicționarele aplicațiilor. Dacă setați o pagină web în mai multe limbi, trebuie să setați numele pentru fiecare limbă. Opțiunea de meniu acasă va fi afișată prima când pornește aplicația. Opțiunile de meniu acasă, despre noi, servicii, produse, au pagini atașate, construite din blocuri de text. Fiecare bloc de text este un câmp HTML care conține text și elemente grafice. Fiecare bloc de text are o vizualizare desktop, o vizualizare pentru telefoane mobile și un titlu, care poate fi afișat sau nu. Pentru opțiunile de meniu acasă, despre noi, servicii, produse, puteți folosi ultimul bloc de text drept subsol, unde puteți adăuga linkuri, menționa detaliile persoanelor de contact sau adăuga termenii și condițiile dumneavoastră. Opțiunea de meniu blog va afișa articolele blogului între data de început și data de încheiere. Opțiunea de meniu, limbă, dacă setați o pagină web în mai multe limbi, în meniul principal va apărea o opțiune de meniu numită limbă. Setări landing, setări antet, setați numele paginii de web precum și logo-ul, introducând un link către logo-ul dumneavoastră, setați un e-mail de sistem pentru a vă contacta clienții. Dacă setați o pagină landing în mai multe limbi, în meniul principal va apărea o opțiune numită limbă. E-mail antet și telefon antet pot apărea în antetul landing dacă le completați. Dacă câmpurile sunt goale, nu va apărea nimic. Setări, meniu principal. Pentru meniul principal, sunt disponibile 5 opțiuni, pe care le puteți utiliza, având următoarele nume implicite. Acasă, despre noi, servicii, produse, blog, fiecarei opțiuni de meniu, îi puteți schimba numele în dicționare aplicații. Dacă setați o pagină landing în mai multe limbi, trebuie să introduceți numele meniurilor pentru fiecare limbă. Puteți decide dacă va fi afișată sau nu opțiunea de meniu, selectând da sau nu în câmpul Arată în meniul principal. Setări, pagină, puteți selecta, în câmpul Slider sau Foto, pentru antetul paginii, un slider, un carusel de fotografii sau o simplă fotografie. Puteți alege înălțimea fotografiei sliderului, maximum 1280 pixeli.
Puteți alege un fond mai întunecat peste slider sau fotografie pentru a se vedea mai bine titlurile și subtitlurile. Puteți selecta dacă titlul blocului va fi afișat în pagina meniului pentru a sublinia conținutul blocului. Linkuri pentru pagina landing, linkurile platformei pe care le puteți utiliza pentru pagina landing. În antetul landing aveți două butoane predefinite, butonul magazin și butonul helpdesk pe care le puteți utiliza pentru linkurile platformei. Pentru butoane, puteți utiliza linkurile platformei sau propriile dumneavoastră linkuri. Dacă linkurile butoanelor sunt goale, butoanele nu vor apărea. Dacă nu doriți butoanele, din antetul paginii, puteți utiliza totuși linkurile lor în pagini sau subsol. Puteți schimba numele butoanelor în dicționare. Template-uri landing sunt template-uri de contact pentru clienții potențiali pe care le puteți personaliza. Termeni și condiții. Termenii și condițiile dumneavoastră banner, slider principal, adăugați imaginii fiecărei pagini de meniu. Titluri slider, adăugați titluri și subtitluri peste imagini pentru fiecare meniu. Dacă setați o pagină landing în mai multe limbi, trebuie să introduceți titlurile și subtitlurile pentru fiecare limbă. Biblioteca de conținut este o bibliotecă de elemente, de design HTML, pe care le puteți folosi pentru a crea pagini frumoase. Trebuie doar să copiați elementele din bibliotecă și să le lipiți în blocurile text ale paginilor, atât pentru vizualizarea desktop cât și pentru mobil. Dacă setați o pagină landing în mai multe limbi, trebuie să faceți traducerea pentru fiecare limbă. Pentru fiecare opțiune de meniu pe care o afișați acasă, despre noi, servicii, produse, trebuie să introduceți blocurile text ale paginilor meniurilor și numele acestora. Folosind aceste blocuri, construim pagini HTML care sunt atașate la opțiunea corespondentă din meniul principal. Puteți previzualiza oricând aceste pagini, folosind butonul Previzualizare conținut. Dacă setați o pagină landing în mai multe limbi, trebuie să introduceți blocurile de text și numele acestora pentru fiecare limbă. La fel și pentru blog. Blogul are categorii și etichete pentru articolele din blog, o dată de început și o dată de încheiere, care definesc perioada când vor fi afișate. Prospecții sunt clienții potențiali care se abonează la pagina ta landing. Dacă utilizați platforma Perfect Campaigns, aceștia sunt copiați automat în lead-uri.